George Simion face un demers periculos, le cere românilor să nu-și mai plătească taxele ca formă de protest față de măsurile fiscale pentru care guvernul și-a asumat răspunderea în Parlament. Liderul AUR susține că o astfel de grevă fiscală cu amânarea dărilor la stat va pune presiune pe executiv. Vedem această declarație. Un gest pe care poate să-l facă orice contribuabil și orice firmă. Să cumpere cât mai mult din piață, să cumpere cât mai mult de la țară, de la țărani, să își amâne plata dărilor la stat, să le eșaloneze, să le plătească anul viitor. Trebuie să punem presiune pe guvern. E o formă de protest și asta și încurajez pe români cât mai mult să apeleze la economia aceea de subzistență din gospodăria țărănească, că e mai sănătoasă hrana de acolo.